PNCCD propune înființarea unor regiuni cu statut de unități administrativ-teritoriale. O regiune ar cuprinde mai multe județe. Astfel și veniturile unei anumite zone ar fi administrate la nivel regional. Țărăniștii susțin de altfel și ideea păstrării consiliilor județene, a celor locale și comunale. Președinții de regiuni trebuie aleși în 2 tururi de scrutin, consilierii locali să fie aleși pe circumscripții electorale de cartier. Ca primarii, evident, să fie aleși în 2 tururi de scrutin. Potrivit timișenilor din PNCCD, desființarea consiliilor județene ar fi o greșeală. În primul rând, atribuțiile consilierilor trebuie preluate de alte structuri, care în prezent nu există. Consiliul Județean trebuie să ajute localitățile, comunele mici, care nu pot să aibă, de exemplu, serviciu de arhitectură, arhitect, șef și așa mai departe, sau alte specialiști în diverse domenii, infrastructură. Politicienii susțin că pentru o descentralizare corectă, guvernul ar trebui să fie primul care să taie din structurile sale. Mai exact, ar trebui să dispară peste 90% dintre ministere și agențiile subordonate acestora.